anul 2026 pentru zodia Scorpion. Faptul că înțelegi greșit unele realități ale vieții îl va face pe partenerul tău să se distanțeze de tine în prima jumătate a lunii ianuarie, ceea ce va duce la răcirea relației. Pe de altă parte, cu tenacitate și încredere, în a doua jumătate a lunii, vei reuși să faci aranjamentele necesare pentru a pleca într-o deplasare turistică sau pentru a merge la o mare petrecere. Energia și determinarea îți vor aduce pe tot parcursul lunii februarie bune rezultate în activitatea ta profesională. De asemenea, datorită dialogurilor frumoase pe care le vei avea cu partenerul de viață aproape toată luna, relația de cuplu va merge extraordinar. În schimb, blocaje ale spiritului tău creator vor face imposibilă comunicarea cu cei din jurul tău, asta în a doua parte a lunii februarie. Spiritul tău prea autoritar și încărcat de egoism va strica în prima jumătate a lunii martie bunele relații pe care le aveai în cămin cu toți membrii familiei. În schimb, vei beneficia de mai multe momente favorabile în anumite capitole de viață, totul în contul karmei tale pozitive și ca răsplată pentru faptele tale bune din viețile anterioare, asta pe tot parcursul lunii. De asemenea, agilitatea ta mentală îți va aduce pe toată durata lui martie câștiguri materiale provenind din alte surse decât munca ta. În primele 20 de zile ale lunii aprilie, datorită unei atitudini negativiste, vei atrage ghinionul în capitolul veniturilor rezultate din munca ta, care vor scădea, dar în ultimele 10 zile vei restabili cu optimism soldul pozitiv al bugetului tău personal. De asemenea, în primele 10 zile ale lunii aprilie, prin spiritul tău de negociator, vei debloca moșteniri pozitive ale karmei tale și te vei bucura de conjuncturi avantajoase în diverse domenii. În schimb, în ultimele 20 de zile ale lunii, refuzul tău de a te adapta unor situații va activa karma ta negativă și astfel poți trece prin momente dificile. Cu toate acestea, te vei distra și te vei simți bine la petreceri sau în excursii datorită încrederii în propriile tale forțe, iar acest lucru se va petrece în a doua jumătate a lunii aprilie. Datorită faptului că ești cunoscut ca un om generos, în prima jumătate a lunii mai vei beneficia de susținere materială de la alte persoane sau vei obține beneficii financiare din alte surse decât munca ta. De asemenea, dorința ta de echilibru și armonie te va ajuta în aceeași perioadă să rezolvi o problemă de sănătate. Pe lângă asta, prin decizii rapide și hotărâte în a doua jumătate a lunii mai, vei rezolva multe chestiuni. Trebuie doar să fii deschis la comunicare cu toată lumea și să faci multe drumuri scurte. În primele 3 săptămâni ale lunii iunie, vei insista și vei reuși să rezolvi anumite probleme din familie sau din cămin. În schimb, toată energia ta se va diminua în ultima săptămână a lunii și nu vei avea deloc bune rezultate în plan profesional. Dincolo de asta, faptul că înțelegi perfect realitatea vieții îi va face pe cei din jurul tău să te aprecieze și să te simpatizeze, iar acest aspect se va manifesta pe tot parcursul lunii iunie. Pe tot parcursul lunii iulie, nervozitatea și insistența ta de a finaliza un proiect important pentru tine îți va aduce eșecuri repetate. În schimb, în aceeași perioadă vei avea o armonioasă relație de cuplu, totul datorită modului corect în care înțelegi realitățile vieții. Din cauza unei atitudini necooperante, toată luna august nu vei reuși să recuperezi o datorie mai veche. În plus, dacă vei intra într-o stare generalizată de confuzie, în ultima săptămână a lunii vei avea numai dificultăți în cadrul deplasărilor scurte și vei face greșeli în lucrul cu documente. Pe de altă parte, spiritul tău plin de modestie îți va aduce în a doua jumătate a lunii august bune rezultate în activitatea profesională de la locul tău de muncă. Spiritul tău autoritar îți va aduce în prima jumătate a lunii septembrie o majorare a câștigurilor rezultate din munca ta. În schimb, în prima săptămână a lunii, datorită gândirii tale mai lente, vei înregistra pierderi materiale dacă ai de primit bani sau bunuri de la alte persoane. Dar prin abilitatea ta de a te adapta, în ultimele 3 săptămâni ale lunii, vei recupera toate valorile neprimite la începutul lunii. De asemenea, atitudinea ta cooperantă te va ajuta să faci o faptă bună pentru cineva din jurul tău, faptă pentru care vei fi recompensat cândva în viitor. În schimb, neliniștea și nerăbdarea te vor domina în ultimele 10 zile ale lunii septembrie și vei înregistra numai eșecuri în tot ce încerci să faci. Comportamentul tău foarte agresiv
îți va aduce în luna octombrie pierderi în plan material, iar câștigurile rezultate din munca ta vor scădea semnificativ. Pe de altă parte, vei primi toată luna numai vești bune și informații utile datorită poziției tale echilibrate față de confort și bunăstare. Totuși, tendința de a-i desconsidera pe cei din jurul tău îți va aduce în a doua jumătate a lunii octombrie probleme în plan profesional și neînțelegeri cu colegii de la locul tău de muncă. În prima jumătate a lunii noiembrie, atitudinea conflictuală pe care o vei avea îți poate aduce mai multe probleme în planul comunicării sau al deplasărilor scurte. În plus, dorința ta de a străluci cu orice preț te va face să te confrunți tot în prima jumătate a lunii cu agravarea unei probleme de sănătate. Pe de altă parte, prin capacitatea ta de a stabili relații armonioase, vei obține pe tot parcursul lunii noiembrie numai rezultate bune în plan profesional. Spiritul tău pozitiv te va ajuta în decursul lunii decembrie să găsești soluția corectă la o problemă de sănătate, asta după ce pe tot parcursul anului nu ai obținut decât diagnostice eronate. În rest, influența astrală echilibrată între pozitiv și negativ va asigura un final de an liniștit aproape în toate privințele. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui.